bună! Bună și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. De fapt, primul. Da, și filmat a pierdut. Adică am pus-o pe YouTube. Nu s-a încărcat bine și atunci s-a închis telefonul și am crezut că s-a pus. Așa. Da. Uite, sunt cuțică de lemn. Și hai să mâncăm că ne e foame, după cum vedeți. Gata. Să mergem acasă. De fapt, da. Acasă. În fine. Deci da, să-mi spuneți în comentarii dacă vă place chestia asta. Dacă vreți să vă și abonați, să dați și un like. Da. Și sunt un pic cam înăcoastă și da. Sunt bolnavă și varicelă și... Ia laptele. Da, ne vedem după. Melissa? Am revenit? Da. Am avut o problemă. Trebuia să mănânc. Hai să dăm toți copacii. Să vedem. Avem 36 de bucăți. Hai să mai facem. Gata. Hai să ne facem aici. Da, chiar aici. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Da, mi-e multă viață, dacă o să mai fac așa, cred că o să mor. Dacă e jumătate. Da, așa. E că nu știu, nu sunt prea multe herburi de-astea și nu sunt prea multe animale, știți? Aoleu. Da, m-am găsit cuvintele. Acolo, da. Bine, ce să fac așa că sunteți voi. Lumea. Bine, unii poate nu mai jură și chestii de-a ca ceilalți.
gândiți la toți voi. Nu gândiți la toți, adică aceștia care știu că fac. Da. Da, o să ne stricem curând toporul. Și nu prea vrem. Și da, totul tortează în viață. Pe dulce, scuze. De curând. Mina. Da, v-am zis eu. Da, 4 torțe, v-am spus. Un colț, perfect. Facem niște muși. Hai să ne culcăm și după revenim. Am făcut 7 minute, mai avem multe. Luăm dortul de pe jos, ca să putem. Și da, unele episoade o să fac și cu prietenele mele. Pare că nu am baterie. Da, o să-mi fac și vorbim atunci. Am revenit. Da. Mi l-am băgat, l-am încărcat. Și mi l-am băgat și... Mâncăm. Și da, dacă mai aveți episoade și dacă vă place seria, dați like. Hai să te încopaci. Să ne facem un turn acum. Ce aici? Mină? Perfect. Ne-am ales în loc. Dar trebuie să tăiem copacii. Hai să ne facem târnăcop. Doamne topor. Trebuie să tăiem copacii ca să putem să ne facem căul din ăla, știți? Ca să putem să facem torții și ca să putem să mergem în mină. Da, hai să tăiem repede. Ca fetele așa. Da. Și nu cred că o să pleacă viața mea acum, că e răbăcită. Nu știu dacă aveți canale de YouTube.
Deci avem 11 minute. Da, deci cum am zis că până la și 15 o să ținem, o să mai vorbim, o să mai facem nu știu, o să mai facem glume. Deci, dar n-are sens ce-am zis. Scuzați-mă, în timpul ăsta sunt praf la forme. Nu știu, nu știu, mi-e frică că nu o să vă abonați sau chestii, știi? Dar nu contează oricum, dacă vreți să vă abonați, dacă nu vreți nu vă abonați, nu vă oblig eu. Dacă totuși vreți să dați like, dați like, dacă nu vreți, nu vreți. Și... Da. Hai, mai repede. Carcau, Charșau. Da, nu știu cum să zic. Bine, hai să ne facem din astea. Să luăm puțin lemn. Hai, nu contează atâta vrem. Ce tare a făcut Rina. Luăm pe astea. Luăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, perfect. Da. Ce păcăleală. Deci, credeam că e o mină mare. Mare, deci mare și... Pac. Mă, ce tare a fost chestia asta. Adică, nu știu, credeam și eu că e... Da, o colegă de la karate, de la antrenament. Fac karate. Ce perfect. Este... Da. Deci, cum ziceam, da, fac karate, dacă nu știți. Da. Haideți să spargem. N-am bine și la mine. Da. Doamne. Haideți să mergem acasă. Am pus pauză pentru că m-a strigat mama mea ca să-mi ierte ceva, vă rog, nu cum arunul de la laptop, cum se pune. Da, dacă știți voi, poate îmi spuneți. Da. Și închidem aici. Deci, da, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și, da, dacă vreți, ne revedem data viitoare. Pa, pa!